într-o zi se oprește aici un Land Rover de asta era, care mai făcea un fel taximetrie și coboară 6 inși. Unul cu o pălărie de paie pe cap, noi lucram acolo la zid. Doamne ajută, Doamne ajută, ce faceți aici? Muncim, merge. Bani aveți? N-avem. Da, datorii aveți? Avem. Cât? 30.000. Dă-bă sacoșa încoace. Și-i dea cea la o sacoșă, scoate de ăștia, nu știu dacă erau de 500, atunci nu mai știu de euro, numără 30.000. Hai, ia de aici, Doamne ajută și ne mai auzim. Și întoarce spatele și pleacă. Îl trag pe unul de mâinică din oameni lui, zic, bă, dar cine e ăsta? Și dar n-ai auzit de el? Nu. Zice, Gigi Becali. N-au auzit în viața mea de el, eu cu treburile aici, mai știam eu ce oameni sunt în țară, la ce nivel sau cu tare. Și ne-a dat 30.000. Ei, Dar nu ați stat, nu ați încercat să-l căutați vreodată, să-i nici, trimiteți? dar n-auzisem de el, nici de numele lui nu știam. Deci asta întâmplător ajunsese aici. Și la fel s-a dus la toate locașurile românești. Și la perioada aia încă se repara multe chilii. Și o achitat datoriile la toate locașurile românești din Atos. Până o termina sacoșa și păi, hai bă, plecăm acasă. Și în felul ăsta, pe parcurs, s-a mai revenit și totul a ajutat.